Neața, nouă zi, este ziua de an nou, la mulți ani tuturor și un an nou plin de fericire și de bucurie alături de cei dragi și toate visele să vi se îndeplinească. Așa că ne apucăm să mai avem de făcut câteva chestii prin casă, dar între schimb am zis să vă arăt. Să ne conclu să trebuiască să mă spăl pe cap, să folosesc acest ulei de la Naturspel. Și o să-mi las părul să acționeze atâta timp când lucru în casă și după aia mă spăl. Și să nu uitați, este gama de la Naturspel la varianta de 2, care este un ulei de rozmarin simplu sau este rozmarin cu ulei de ricin. Eu o să-mi pun doar un pic și după aia o să mă masez aici și o să vă arăt cum se funcționează. Și după aia v-am spus, mă apuc de treabă în casă. Ce mai este făcut, să terminăm. Nu mai am tare multe, dar aș vrea să le termin așa pe la 2, să fiu gata, să stau și eu liniștită, nu stresată, nu nimic. Pe la urmă e ziua de an nou și dacă mă prinde și anul ăsta care vine tot stresată, e bai, e foarte bai. De-aia v-am spus că acest set care este acum la 14 lire, că îți dau bucăți la 14 lire, are și această pompiță care ați văzut cât de ușor este să o aplici. Eu o să amestec foarte bine aici, masez la rădăcini. Și după aia să mă împletesc părul și îl las acolo să acționeze până îmi fac eu treaba în casă. Că v-am spus, mai am ceva de făcut. Așa. O să vă las link-ul în descriere deasupra numelui meu, de unde le puteți acționa și dumneavoastră, pentru că acum v-am spus, sunt 2 bucăți la 14 lire, care include și această sticluță pentru aplicare mult mai ușor și o pompiță pentru sticlă și este mult mai bine și vi le recomand. O zi frumoasă și un an nou plin de prosperitate să aveți. V-am pupat!